Salutare, oameni buni! Astăzi avem o nouă serie de Minecraft cu prietenul meu, Mari. Da, are și el un canal de YouTube. Și să vedem ce facem astăzi. Am creat o lume de Minecraft. De Minecraft. De Minecraft și Andy și Bercea. da, de la început. Dacă știi. Da. Trebuie să știți. Da. Avem probleme de vorbire. Da. Avem, toți avem. Toată lumea cred că are. Mă, bine, ai mai știu. De abonați. Eu de-abia am început un canal. Mi-am făcut un canal acum. Și și-a făcut și asta. Habar n-am că și-a făcut acum 3 zile, cred. Acum câteva zile. Acum câteva zile. Săptămână. Da. Și facem o serie de Minecraft. Da. În 2. Da. Pentru că, n-avem ce să facem. Și am găsit Hai să nu cădea acolo. am găsit un cave. Am căzut în el. Am găsit iron. Deja? Da, deja iron. Unde este? Fac un crafting table. Unde este? Mă vezi? Îți văd numele. E bine. Haide, mă. Și noi, eu mai mult vin la mare în fiecare zi. Că la mine acasă, da, nu e timp. Bine că și el vine la mine, mai vine el la mine. Dar eu vin mai rar. Tu mai drag la mine? Nu rar, des. Venim des cu familia. Suntem rude, într-un fel. Eu n-am voie să vine cu ăsta de Păi niciu. Avem aici, bine, nu știu dacă e prieten sau ceva. E un amic lângă noi. Zi bă, și tu salutare. Salutare, eu sunt Gabi și El e Gabi al lui Lenuța. pe bune Gabi. El e Gabi, eu nu e Gabi. Da, sunt YouTuber mai mult. Bă, dar cum ești pe aici? Ia zi și mie. Facem noi acum. Tu stai așa. Băi, știți că puteți să vă faceți o casă aici. Bă, să știi că ar fi o idee. Mă scuzați, mi-a apărut o notificare de la YouTube. Mie nu. De la cine? De la Dan Iden. Unul care face, cum îi spune, da, că știu. Bă, te duci să iei tu lemn Băi, am eu 15 bucăți la mine. neprelucrate. A, bine, mă duc. N-avem. Doamne, nu, am căzut eu. Da, suntem ca nubii. Mă, nu ne explicați că venim de afară. Da, venim de afară, ca fotbal, chestii de-astea. Trebuie să facem și noi. Da, și eu m-am luat una undeva. Ești pe aici, Reavi. Da? Bă, eu cred că... Bă, eu stop un videoclip. Ah, ce ne spune. Auzi, dar tu editezi? Ce editez? Editezi videoclipul? Da, de ce? Tu? De ce? Dacă e să pun o muzică de bani, ia-l uite pe net, o bag un videoclip, știi? Bă, eu de-abia am început, habar n-am. Și un sfert de oră filmăm maxim. Păi, nu știu dacă mi-e Te ajungi. Bă, dacă, bă, spune-o când te termină și spui că al mei ăsta, casa nu te termină. Bă, avem 3 minute și ceva. 3 minute 51. Bă, 55 acum. Se pare că amicul nostru... Unde ești, Gabi? Nu tu. Sunt aici, în spate. Hai că am 15. Hai, ne putem să Da, ne putem să da, hai. Ce? Unde-i peștera, mă? Ai luat lemnul? Da, am 2. Nu e pe aici. Ia, zi-l arătă mine. Stai, bă, arată că oamenii ăsta e skin-ul meu. A, bă, unde ești? Mă jos. Stai, Unde că după tine. Am găsit. Te skin de nou, am. Să mi dai spate. Să vedeți acum skin-ul lui Mari. Da. Ibazea! Uitați skin-ul domnului nostru amic Mari. Hai și-l
Se schimbă așa de... O... Vede? Văd eu bine să are toporul la sub gard. Da. Și am coroană! Auzi, eu cum am pic, să mână sau... Până la sub gard. Unde? Lasă-l, O să filmăm altă dată cu un prieten de nostru pe nume. Pe nume Gabi, bine, e un Gabi al Lenuța. Gabi fals. Gabi falsu. El nu e pe YouTube. Da, n-are YouTube, dar o să-i facem și lui un canal. Am YouTube. N-ai canal. Canal, n-ai. N-are, dar nu e... Nu filmează. Nu știu eu din asta. Deci, eu apar. Băi, ale mele nu fac așa bine. Bă, vezi că trebuie să fac și să. Dar vină cu aici. Da, stai că mi-am... Stai puțin. Că mă vin pe aici. Da, să ne am o idee. Da, bine, piatră să... Ai piatră? Auzi, să bine, să bine. Unde am plecat, mă, vaca aia? Era o vacă aici. Nu mai bine, chiar e ca. Vrem să ne facem de mâncare, că nu prea avem. Și o să în continuu. Bă, dai la... Zici că a fost mea. Da, da, la casă. Dacă n-am mâncat, nu trebuie să fac. Da, da. Fac, eu muncesc, am făcut muncesc. Da? Eu mai știu să mai joc un pic mai grav. Ai de bag. Cine nu știe să joace Minecraft? De pe... Verișoara noastră, Larisa. Da, Băiatul. da, e o verișoară de-a lui. Bună! Bine. Vezi că spun niște torțe înăuntru. Da, că de-abia am și eu torți. Și sper că nu ziceți în comentarii că suntem Nubi? păpălăi nubi. E, Că nu știu ce vă fac.